Așa este. Persoanele fizice ce realizează venituri extrasalariale și cel mai des întâlnite sunt veniturile din activități independente, PFA-uri, cum le cunoaștem noi, sau profesii libere, sau veniturile din chirii în anumite condiții, dar legea s-a modificat în 2024, au obligația ca până în data de 25 mai să depună declarația unică privind veniturile realizate în anul 2023. De fapt, termenul a fost 25 mai, dar fiind într-o zi nelucrătoare, acest termen s-a prelungit până astăzi și da, confirm că astăzi este ultima zi în care se poate depune această declarație fără amenzi, fără sancțiuni din partea fiscului. Dacă tot ați vorbit de amenzi și sancțiuni, vă rog, spuneți-ne care sunt sancțiunile pe care le pot risca să le plătească sau le plătesc sigur, nu niște cei care nu depun în termen cel puțin. Bun. În primul rând ar trebui stabilit în felul următor, că discutăm de mai multe categorii de sancțiuni. Prima sancțiune este contravențională. Se poate da o amendă până la 500 de lei, de la 50 de lei până la 500 de lei, dar nu ăsta este fenomenul important. Fenomenul important este că trebuie să declarăm veniturile și să le plătim impozitul. Și dacă plătim cu întârziere, cunoaștem faptul că statul român solicită dobânzi și penalități de întârziere și sunt destul de mari, la 3 ani, la circa 3 ani, dacă întârziem circa 3 ani, se dublează debitul, iar partea cea mai importantă, sancțiunea cea mai dură, va fi după data de 1 iulie, când, în cazul unor inspecții de specialitate fiscală împotriva persoanelor fizice, dacă echipele de inspecție identifică venituri la care nu știm sursa, acele cereri de avere declarate, cu ghilimelele de rigoare, impozitul urcă la 70% față de 16% cât este azi. Astfel, o mică concluzie, dacă azi depunem declarația unică, cota generală de impozitare este 10%, dacă teoretic astăzi nu aveam venituri declarate și le găsea fiscul, impozitul era de 16%, iar dacă veniturile sunt neidentificabile sau nu li se găsește sursa după 1 iulie 2024, impozitul urcă la 70%. Prin urmare, nu m-aș gândi neapărat la mai primesc o amendă contravențională, cât mă gândesc la implicațiile fiscale pentru declararea și plata cu întârziere a venitului și a impozitului. Antonius Magerescu are o întrebare pentru dumneavoastră. Domnule Bența, ce le recomandați persoanelor care, iată, nu reușesc să se înregistreze în spațiul privat virtual? Sunt foarte mulți cei care se plâng că nu reușesc și întâmpină diverse dificultăți. Unii au reușit, să spunem, să rezolve o parte din provocări, însă în continuare se confruntă cu dificultăți. Un caz concret, și aici mă dau exemplu chiar și pe mine, nu reușim, și vă spun concret, am încercat să depun declarațiile pentru un PFA pe care nu-l mai folosesc de câțiva ani, el nu înregistrează venituri, am încercat încă de la începutul iernii acesteia și nu am reușit. Am luat legătura cu cei de la asistența ANAF, mi s-au dat niște indicații, însă în pofida indicațiilor pe care le-am respectat, tot nu am reușit să încarc acele declarații. Mai mult decât atât, am încercat cu SRL-ul să mă înregistrez în spațiul privat virtual și iată, nu mi se acceptă acea hârtie de înregistrare care este semnată, se semnează în 2 locuri cu semnătură digitală. Cu toate acestea, nu am reușit să efectuez pașii. Din nou, astăzi voi încerca, voi aloca timp și credeți-mă că durează destul de mult până să reușești să te înscrii în spațiul privat virtual, până să depui toate declarațiile și facturile și așa mai departe. Ce le recomandați ca specialiști, iată, celor ca mine, celor ca noi, care nu reușesc nicicum să se înregistreze în sistemul ANAF, care, din păcate, nu știu, întâmpină sau aduce diverse dificultăți utilizatorilor? Ok, aș vrea să spun că nici eu nu sunt specialist în partea de tehnologie IT și eu personal nu am avut aceste dificultăți. Ca și dumneavoastră sunt un PFA și sunt în spațiu privat virtual, chiar de la începutul spațiului privat virtual și mi-a ușurat munca și pur și simplu n-am avut astfel de probleme. Deci recomandarea este să discutați cu o persoană, să vă ajute o persoană care stăpânește mai bine decât noi domeniul tehnologiei informației și, bineînțeles, din păcate trăim în România. Știți că declarația electronică se depune în dosar cu șină la etajul 2.
va trebui să urmăm tocmai pașii pe care îi solicită persoanele de la capătul celălalt al firului, să spun așa, din sistemul informatic. Însă aici aș veni cu următoarea observație. Statul român are destul de multe bube, dar cel puțin pentru declarația unică, eu zic că a lăsat suficient de mult timp, de la 1 ianuarie până pe data 25 mai, totuși avem 5 luni. Prin urmare, în astea 5 luni, consider că puteam să găsim o soluție într-un fel. Problema e de altă natură. Problema este că împotriva contribuabilului apar toate nebuniile posibile, iar ăstea care au scadență mai îndelungată le mai lăsăm și noi pe ultima 100 de metri și iată întâmpinăm dificultăți. Deci sfatul meu este să fiți consecvent, să reușiți și într-un fel să vă înscrieți în SPV și să depuneți declarațiile, chiar dacă le depuneți cu întârziere. Aveți perfectă dreptate. Într-adevăr, statul român a acordat suficient timp, să spunem, pentru a ne adapta noilor modificări, însă cred că totuși ar trebui simplificat modul în care se interacționează cu platforma ANAF. Și aș dori de asemenea să vă întreb, deoarece și în România sunt foarte mulți cei care nu sunt, să spunem, familiarizați cu noile tehnologii. Vorbim aici și de antreprenori sau persoane fizice autorizate care sunt mai în vârstă și pentru care, iată, toți acești pași care trebuie urmați sunt destul de dificili. În ceea ce privește riscurile la care se expun cu toții, ne referim aici la amenzi. Observam astăzi la o televiziune, cineva vorbea despre amenzi cuprinse între 50 de lei și 500 de lei. Există, care este punctul, să spunem, de plecare, de pornire a sancțiunilor? Este vorba de 50 de lei sau vorbim și de sancțiuni mai mici în funcție de caz? Sancțiunea pentru nedepunerea declarației începe de la 50 de lei și până la 500 de lei și, după cum știți, este la aprecierea organului fiscal în funcție de gravitatea sau perioada de întârziere. Aici este lăsată la latitudinea organului de inspecție fiscală. Însă, după cum am spus, n-aș avea o problemă neapărat cu o amendă de 500 de lei, cât am o problemă cu nedeclararea veniturilor, care în cazul sumelor mari pot ajunge inclusiv la acuzații de evaziune fiscală. Am cunoscut caz concret de persoane fizice care vindeau bunuri prin OLX fără să-și declare veniturile și instanța de judecată le-a dat 7 ani de executare. Bine, s-a mai redus că au fost cuminți, dar cazul aici este problema, din punctul meu de vedere, la nedeclararea veniturilor mari, care poate să ia o anumită turnură, inclusiv în zona unei cercetări penale. Și o ultimă întrebare, domnule Bența. Bun, vorbim de dată despre aceste sancțiuni. Auzeam astăzi în presă vorbindu-se despre faptul că depunerea declarațiilor este obligatorie, astăzi fiind ultima zi, pentru persoanele care, atenție, au înregistrat venituri. Dacă, de exemplu, vorbim de o persoană înregistrată cu un PFA, dar PFA-ul nu funcționează de foarte mult timp și nu are venituri, se aplică aceleași sancțiuni, chiar dacă declarația care este depusă arată clar că vorbim despre 0 venituri? Bun. Una dintre, hai să spunem cu ghilimele de rigoare, ciudățenii ale sistemului fiscal din România este că 0 se declară. Deci atâta timp cât tu ești teoretic funcțional, da? Figurezi la Registrul Comerțului, la fisc nu ți-ai închis vectorul fiscal, tu ești un potențial contribuabil. Fiscul și ceilalți nu au de unde să știe că tu stai degeaba și cu ghilimele de livrare nu faci nimic. Ei pentru asta au nevoie de aceste declarații, de sistemul declarativ. Deci răspunsul este așa. Și un contribuabil care n-a avut activitate, dar figurează la Registrul Comerțului cu activitate sau un PFA, o profesie liberală, care chiar dacă n-a profesat, dar nu și-a făcut urmele de registrare fiscală, trebuie să depună această declarație, inclusiv cu o pierdere fiscală care se poate reporta în perioada următoare. E în regulă, am înțeles, domnule Bența. V-aș ruga, pentru că mai avem doar câteva minute, să ne dați ca de obicei, așa mai spre final, dacă sunt noutăți de care trebuie să țină cont antreprenorii, companiile, dincolo de această declarație unică. Știu că totdeauna aveți dumneavoastră așa un bref așa pe care îl puteți face. Păi,
În primul rând, trebuie să ținem minte că până la noi modificări, suspendată declararea facturilor în sistemul e-factură nu se sancționează până la data de 31 mai, iar începând cu 1 iunie se dau amenzi și amenziile sunt destul de mari. 5.000 de lei pentru mari contribuabili, de la 5.000 la 10.000 pentru mari contribuabili, de la 2.500 la 500 de lei pentru cei mijlocii și până în 2.500 de lei pentru cei mici. Se dă pentru fiecare lună, cum ar veni, în care nu se declară respectivele facturi. Deci primul lucru pe care ar trebui să-l urmărim este respectarea sistemului ROE-factură. Apoi trebuie spus că vor intra în vigoare amenziile de la 1 iulie pentru nedeclararea achizițiilor sau livrărilor intracomunitare în sistemul ROE Transport. Și nu mă refer la cele care sunt deja pe risc fiscal, cum ar fi cele de bunuri alimentare, îmbrăcăminte, pentru care exista obligația de mult ani să se declare în sistemul ROE-factură, unde deja avem amendă, ci mă refer la toate livrările și achizițiile intercomunitare, exporturi, importuri. Deci toate acestea trebuie declarate în sistemul ROE-factură cu maxim 5 zile lucrătoare înainte de a trece granița către noi sau a pleca din depozitul nostru către granițe. Și cu siguranță celelalte declarații care sunt în vigoare de la 1 ianuarie anul următor se extinde SAFT-ul și la cei mici. Cu alte cuvinte, ar trebui să urmărim softurile de contabilitate pe care le avem ca să susțină toate aceste raportări către statul român. Din păcate s-a birocratizat foarte tare partea asta de fiscalitate. Să sperăm, Doamne ajută, să vedem reducerea evaziunii fiscale, că de-aia s-au introdus aceste sisteme și să sperăm că nu o să mai auzim de la anul de la autorități plângându-se că iarăși este evaziune fiscală, că nu avem informații. Că acum s-a ajuns la situația în care se declară cam de pe 4-5 ori același lucru la fisc, prin urmare ar cam trebui să și valorifice fiscul aceste raportări. Bun, deci aici sunt, să zicem, punctele de atenție pentru următoarea perioadă. Sigur, am o altă situație destul de interesantă este generată de faptul că în ultimul timp s-a cam generalizat o procedură de notificare prealabilă în scopul conformării contribuabililor. Vreau să vă spun că în momentul în care un astfel de contribuabil primește o astfel de notificare pentru conformare prealabilă, îi se face un bine, în sensul că acel contribuabil este deja pus pe o listă de inspecție fiscală și are o șansă să corecteze ceea ce îi se solicită sau să dea explicații suplimentare care să susțină punctul contribuabilului de vedere. Deci ar trebui cu maximă atenție acordată acestor notificări de conformare voluntară, pentru că dacă nu răspunzi în 30 de zile, cu siguranță ești pe o listă de inspecție. Am înțeles. Bun. Mulțumim acum pentru aceste informații și pentru prezență, domnule Bența. Desigur, vă așteptăm și cu o următoare ocazie la emisiunea noastră. Vă mulțumim. Vă mulțumesc frumos și eu și vă rog să-mi permite să vă urez tradiționala taxare plăcută. Mulțumim. Așteptam această vorbă a dumneavoastră care e deja cunoscută. A fost cu noi domnul Adrian Bența, consultant fiscal și auditor financiar. Deci înțelegem așa, tu care n-ai PFA-ul, nu funcționează, n-a făcut venituri, totuși trebuie să depui o declarație. Eu care sunt în criză de timp trebuie să depun declarația. Da, în concluzie, cred că autoritățile trebuie obligatoriu și urgent să ușureze, iată, toată această procedură, modul în care sistemul funcționează, pentru că, vă reamintesc, sunt mulți cetățeni care în continuare se confruntă, iată, cu utilizarea tehnologiei, cu accesul la internet și așa mai departe. Avem foarte mulți antreprenori care până de curând foloseau clasicele facturiere, dacă le mai țin minte.
Da. Le cunoaștem Sigur, cu da. toții. Este o trecere directă spre mediul digital. Este foarte bine că evoluăm în direcția aceasta, însă și din partea autorităților trebuie să vedem că vin niște schimbări. Este adevărat, cum spunea și domnul Bența, statul a dat răgaz, într-adevăr, însă trebuie lucrat la modul în care, iată, sistemul ANAF funcționează, pentru ca totul să fie mai facil, toată lumea să poată încărca declarațiile mult mai ușor, pentru că nu vrem decât să fim corecți. Și am mai amintit asta și în alte emisiuni. De câte ori, de exemplu, eu am încercat să încarc acele declarații și de fiecare dată nu funcționa, că își mai apărea câte ceva. Da, aceasta este realitatea. Vom mai încerca, poate reușim, nu? Trebuie să reușim. Să încărcăm declarațiile, să trimitem. Altfel, așa cum spui și tu și cum spune și domnul Bența, ne facem datoria de contribuabili corecți, cu sau fără penalizări. Da. Ne oprim la această oră aici. Mulțumesc Antoniu Smagerescu pentru prezență. Vă mulțumesc de asemenea pentru că ne urmăriți. Vă invităm să rămâneți alături de Profit News. Vă dorim toate cele bune, să ne revedem și să ne reauzim cu bine.